Vă salută Robertino și vă salutăm din centrul capitalei, în Chișinău. Vă prezentăm astăzi căruciorul Espiro Cod multifuncțional, colecția 2025. Acest cărucior include toate accesoriile în set: suport pahar, peliculă de ploaie, copertină extensibilă, stofă impermeabilă și o salteluță memory. Copertina se extinde dublu pentru plimbările calde și însorite. Un factor ce ne-a impresionat și va ușura viața mămicilor este de fixarea landoului doar cu singură mână și cu un singur buton. Iar acum boom-ul acestui video, cât de compact se pliază șasiul. V-am uimit cu acest cărucior, continuăm să te impresionăm. Șasiul ușor se defixează. Partea a doua sport la cărucior, care este reversibilă, o puteți fixa 360 de grade. Copertina la fel este extensibilă și are 3 poziții de somn care se reglează individual. Și punctul culminant, cum se pliază partea sport, foarte ușor și cu o singură mișcare. Te așteptăm cu mare drag în magazinele noastre, în Chișinău, Avram Iancu 32 și în filiala din Bălți, Bulgaria 70. Dacă v-a plăcut acest video, nu uita să dai un like. Iar dacă vrei să fii la curent cu toate noutățile Robertino, abonează-te pe canalul nostru de YouTube, Instagram, TikTok și Facebook.